Dancing Girl. Noi tocmai am aterizat în Doha, este ora 5 dimineața, suntem în tranzit și așteptăm conexiunea către Thailanda ca să mergem în Phuket. Mergem către partea de îmbarcare E. Acolo este terminalul de unde luăm avionul către Phuket. Am aterizat în Phuket. De aici se ia taxiul, se așteaptă taxiul pre-rezervat online. Ne-au spus că durează 5-10 minute până vine mașina, ca să mergem în Patong, acolo unde am rezervat hotel. Taxiul costă 600 de baht pe sens, adică aproximativ 16-17 euro. Bună dimineața, dragii mei! Este prima zi în Patong. Am aterizat aseară, destul de târziu. Ne-am odihnit și acum am venit pe plajă. Este o zi cu fenomene naturale extreme, plouă torențial, sună, fulgeră. Da, așa e în Asia. Un pic de soare, un pic de ploaie. Se aude? Se aude ceva de sub apă? Hey! Underwater selfie! Underwater selfie! Se aude ceva? Bine! Vorbesc pe asta! Tocmai ne-am dat seama că nu avem bani, trebuie să schimbăm. Avem aici cursul afișat, avem euro. Cât euro? Euro, unde e euro? 37,92. Ne-am oprit să mâncăm ceva, eram mult de foame și am comandat așa: creveți prăjiți în panadă, cale, stir fry de cale, cu ce ai acolo? Porc, cu gaie de porc și orez la abur. Intrăm pe celebra Magla Street, unde este toată viața de noapte, distracția și barurile din Patong. E un pic cam de vreme, nu cred că a început încă distracția, dar vedem mai târziu.